Salut și ne-am găsit la un nou vlog pe canal. Acest vlog este un infovlog, de fapt. Vreau să vă spun cum va sta treaba pe canal săptămâna viitoare. Voi fi plecat, așa că nu voi putea să fac foarte mult gaming. Așa că toată săptămâna voi fi plecat, deci probabil voi pune un episod pe zi sau chiar deloc. Nu știu, doar săptămâna viitoare. În schimb, voi continua activitatea pe YouTube. Oricum, ce să zic, nu am ce să fac. Și vreau să vă mai spun, am văzut că acum o să fac în continuare seria de Stranding Deep, dar să-mi uitați oricând să-mi scrieți câte o serie cu care să fac. Stranding Deep, The Forest urmează să fie, da, chestia e că urmează să pun, nu știu, puneți-mi și voi ce serii să fac, continuare, ce jocuri ați vrea o să fac. Probabil o să fac cât de curând Q&A, am primit niște provocări și o să fac un fel de Q&A mai special de provocări. Și cam așa stă treaba la mine pe canal. Oricum, mulțumesc că m-ați vizionat, că vizionați în continuare videoclipurile. Nu uitați să vă abonați pe canal și să dați like și comentariu. Ne auzim în episodul următor. V-am pupat! Pa, pa!